În primul rând, nu mă înjurați, dar am semnalizat. Și mașina încă n-a luat foc, e ok. Când vorbim despre BMW, ne gândim numai la sportivitate și dinamism, cel puțin noi ăștia mai nostalgici din fire. În timp, BMW a încercat, bineînțeles, să țină pasul cu toată lumea. Că, na. Iar unde Audi, Mercedes și Volvo s-au axat pe confort și lux, BMW și-a concentrat atenția în a le combina pe toate cu sportivitatea. Bă, și le-a ieșit. Că dacă te uiți la ea de la distanță, ok, avem un design, cel puțin pe partea frontală, foarte discutabil. Unii l-ați numi urât, alții ați spune că vă place. Sau mai este și o a treia variantă. Nu mă deranjează sau nu-mi pasă. De ce? Pentru că după ce te-ai urcat la volan, te-ai îndrăgostit de ea instant. Care o să-l observăm este sunetul de pornire al mașinii. Foarte revigorant, așa, nu știu cum să spun, foarte empowering, foarte dur sunetul acesta. Ideea cu această mașină este că, indiferent de cum îți place sau nu-ți place designul, chiar te face să te simți special. Se vede că este o mașină bine construită, bine gândită și totul este destul de bine așezat. Aici, pe partea din față, avem trei butoane marșilate. Avarii, ventilația pentru parbriz și degivrarea lunetei. O să mergem cu luminile aprinse pentru că na, e noapte afară și altfel nu mă vedeți. Și așa, acel GoPro, uite ăla de acolo, la care arăt cu degetul, este un pic dezamăgitor. Primul lucru pe care îl observ în mașină este, bineînțeles, forma volanului. În primul rând, nu mă înjurați, dar am semnalizat. Și mașina încă n-a luat foc, e ok. Dar volanul este cumva la mijloc între un volan normal și volan de Tesla S-Plaid, care arată mai mult ca un joystick de simulator, ca să-i spunem așa, sau chiar joystick, da? Iar asta se duce undeva pe la mijloc. Ok, partea de sus, faptul că e turtită partea de sus, nu deranjează atât de tare. Peugeot-urile mai au chestia asta și cumva când conduci cu mâna aici, te ajută. În schimb, partea de jos mă deranjează, pentru că hai să fim realiști. Nu este neapărat sănătos sau corect să mai ții și tu volanul cu genunchiul din când în când, dar asta nu înseamnă că nu o facem. Vrând nevrând, ajungem să o facem. Iar cu acest volan teșit jos este deja un pic complicat. Ok, știu, numiți-mă old school sau pasionat de vechituri sau cum vreți voi, dar parcă totuși mă bucură mai tare un V10, un V8 sau un 6 în linie, că tot avem aici o bavareză de față. Un gas guzzler, cum spun americanii. Știți voi, mașinile alea cu motor cu ardere internă, care parcă încep să devină istorie. Spre fericirea Gretei, bineînțeles. Dar nu voi nega nici pentru o clipă că nu-mi face pielea de găină sau că nu-mi trec fiorii pe șira spinării atunci când accelerez câte puțin. Dar asta se datorează și faptului că scrie pe spate M60. Și ce înseamnă asta de fapt? Păi acest BMW iX dispune de două motoare electrice care prin cei 619 cai și 1015 Nm pun în mișcare o măgăoaie de cel puțin 2,5 tone. 2600 mai exact, adică la fel de grea pe cum Discovery-ul meu. Bineînțeles că avem pe ea un sistem X-Drive, iar asemenea M5-ului poți comuta între tracțiune integrală și tracțiune spate. Dar de ce ai vrea să faci asta cu un SUV oare? Înțeleg să facă ea automat această tranziție din rațiuni de consum sau când simte ea nevoie. Dar chiar și pilot fiind, ai vrea oare să te dai de cur cu un SUV? Că la puterea asta, fii sigur că poate.
dar din păcate nu vom afla pentru că la ora asta nici nu aveam acces la un circuit. Păcat, ar fi fost interesant să aflăm. Ah, și am tot repetat mai devreme termenul de SUV. Păi BMW insistă să-l numească SAV, adică Sports Activity Vehicle în loc de Sports Utility Vehicle. Și cumva au dreptate, că nimeni nu dă 140.000 de euro pe o mașină de folosit cu scopuri utilitare. Cred că 99% din posesorii de astfel de SAV-uri nu ies cu ea nici măcar o dată pe un drum de câmp. În principiu, asfaltul este cam singura suprafață pe care o simt aceste anvelope. Și zic 140.000 datorită opționalelor de pe ea. Un iX normal, adică iX40, cel de 326 de cai putere, cu baterie de 76,6 kWh, pleacă de la 86.000 de euro. iX50-ul pleacă de la 117.000 de euro, dar sărit de la 326 de cai la 520. 23. Iar versiunea pe care o avem aici de față, adică M60-ul, echiparea de top, pleacă de la 132.000 de euro. Deci avem în jur de 8.000 de euro de opționale pe ea. Adică, jante mai aerodinamice de 22 de inci, soft close sau moft close, cum îmi place mie să-i zic, cârlig de tractare acționat electric, inserțiile exterioare BMW individual bronz titanium, centuri cu inserții albastre, service inclusiv și repair inclusiv 4 ani sau 200.000 de kilometri, și cel mai important, pachet First Class Edition Upgrade. Doar acesta adaugă 4.000 de euro la prețul final. Și cred că știți foarte bine ce urmează să spun acum. Dacă te interesează să-ți achiziționezi un iX sau un alt BMW sau orice altă mașină nouă, păi ai venit în locul potrivit, căci noi suntem AutoVantage, cea mai la îndemână platformă de achiziții de mașini noi. Tot ce trebuie să faci este să plasezi o cerere de ofertă la noi pe site, apoi să aștepți. Mai multe oferte vor veni la tine în căsuța poștală, adică pe e-mail. O alegi pe cea care ți se potrivește cel mai mult și mai departe o să urmeze efortul, bineînțeles, adică să te duci la dealer să semnezi. Și hai să revenim totuși la oaia noastră. Acumulatorul are o capacitate impresionantă de 111,5 kWh, din care utilizabil sunt 105,2. Este a doua cea mai mare baterie pusă pe un automobil electric destinat transportului personal, după Mercedes EQS, model care vine cu o baterie de 120 de kWh. Capacitatea de încărcare a bateriei lui BMW iX M60 este de maximum 196 de kW, iar încărcarea se efectuează în circa jumătate de oră de la 10 la 80% cu un încărcător ultra-fast charge. În principiu, prin intermediul fast charge, putem încărca această mașină până la 80% în doar 30 de minute. Iar ca și autonomie, chiar avem de a face cu o mașină care nu îți provoacă range anxiety. În jur de 400 de km autonomie pe timp de iarnă, știți voi, perioada aceea în care bateriile suferă cel mai mult, iar acum vara, păi să spunem că realist, dacă nu abuzezi de ea, scoți cam 550, poate 600 în mediul urban, dacă știi cum să te comporți cu ea. Deci, la capitolul autonomie, jos pălăria. Iarăși, mașina are one pedal drive, deci tu poți să mergi cu ea pe drive normal, ai luat piciorul din accelerație și îți cade cam cu 1 km pe secundă. Adică foarte încet, nu prea regenerează. În schimb, mai dai încă o dată, intră în modul B de la braking, bănuiesc că de la asta vine, și aia a fost. Și one pedal drive pe bune, adică chiar poți să conduci mașina numai cu o singură pedală. Eu, în principiu, când am o mașină electrică la test, numai așa o conduc. Avem un heads-up display foarte detaliat, foarte bine pus la punct, cu o grafică excepțională, cam ca aceste ecrane de altfel, foarte bune, foarte calitative. Scaunele te țin extraordinar de bine. Mai ai, cel puțin pentru scaunul șoferului, și aici, uite, un mic paradox pe care chiar nu-l înțeleg. Dai un ban suplimentar ca să ai scaune ventilate, să ai masaj în scaun, memorie, inclusiv pentru pasager. Dar de ce, cu excepția memoriei, toate funcționalitățile sunt valabile doar pentru șofer și nu pentru pasager? Chiar eram cu prietena mea în mașină zilele astea și am umblat prin setări, prin infotainment, am găsit setările de scaun și, în afară de faptul că puteam să mă joc eu cu scaunul ei, și mi-am bătut un pic joc de aia, recunosc. Masaj aveam doar eu, suport lombar aveam doar eu, pernițele astea care se umflă aici aveam doar eu. De ce? Adică, pe bune, dai
atâția bani pe mașină, cumva te aștepți să fie în ambele părți aceleași funcționalități, că până la urmă vorbim de scaune, nu de altele. 0-100 se realizează în 3,8 secunde, adică ai performanțe de supercar pe un SUV care se apropie vertiginos de masa maximă admisă, iar viteza maximă declarată este de 250 de km pe oră, dar cel mai probabil este limitată electronic. Ah, și că tot am menționat mai devreme că are doar 1015 Nm, dacă treci mașina în sport și pui suspensia pe M și faci și launch control, atunci iX îți mai dă un boost micuț care urcă până la 1100 de Nm. Impresionant, performanțe de supercar și cuplu de tractor. Ah, și foarte important, pentru a reproduce cât de mult se poate senzația unei mașini cu ardere internă, au pus un fel de shaking function, mod de vibrații, habar n-am cum să traduc chestia asta. Cert este că, în cazul unui launch control, mașina începe și tremură puțin. Foarte interesantă funcția, n-am mai întâlnit-o până acum, dar este clar că s-au gândit la șofer când au proiectat această mașină. Știți ce am mai observat eu la BMW-urile noi? Iar aici chiar pot face referire la i4 M50 pe care l-am avut în trecut pe canal. Și permiteți-mi chiar să-l compar puțin cu o Tesla. Deci, Tesla este o mașină de linie dreaptă, gândită cumva mai mult pentru șoferii de semafor. Știți voi, aia care pleacă cu scârți când se face verde ca să se proptească primii la semafor la următorul roșu. Ei bine, BMW-urile acestea electrice nu sunt gândite ca cele mai electrice mașini electrice, dacă înțelegeți ce vreau să spun. Adică nu ai avea tu feedback-ul unei direcții hidraulice, dar nici nu simți că te răsturni când intri cu ea mai agresiv în prima curbă. Ce am observat la i4 M50 este valabil și aici. Au tendințe sportive aceste mașini, sunt gândite să atace viraje, să îți transmită cât de mult feedback pot ele. Sunt niște monștri electrificați care chiar sunt capabili să strântească un zâmbet tâmp pe buze și nu doar spaima aceea sau panica de talpă în linie dreaptă cum terifiază Andy Popescu toți invitații de pe canalul său cu acel Model S. A, un unic hricotaș care doar caută să se lege de ceva. Taci! Uite, eu pot să mă iau de asta, că vorbește prea mult. Dar, unii mai hricotași care ar căuta nod în papură doar să se ia de mașina asta de ceva, ar putea zice că... Aia vorbește prea mult. Ecranul de aici, de unde accesezi infotainment-ul, este... mai mare, ecranul ăsta este mai mare decât cockpitul șoferului. E doar o chestie care strică simetria și da, poate dacă ai OCD, what's that? Un Fiat 600. Din mașina asta eu mă opresc că mă fascinează un Fiat 600. Cred că am probleme. Concluzie, mașina aceasta este la fel de potentă precum sunt abilitățile tale de șofer sau chiar de pilot, aș putea spune. Că 619 cai nu sunt neapărat blânzi sau simplu de ținut în frâu și credeți-mă că este tentant să o calci. Dar ce altceva oferă iX-ul în cei 130.000 de euro? Pachet M, faruri BMW Laser Light, topuri LED, roți aerodinamice pe 21 mai ușoare și mai eficiente, bineînțeles nu acestea de aici, dar cele de 21 sunt dezvoltate de BMW inițial pentru iX3 în 2020, dar acum, bineînțeles, le avem pe acele opționale de 22 de inci menționate mai devreme. Suspensie pneumatică pe ambele punți, cu gardă la sol reglabilă, direcție integrală adaptivă, inclusiv roțile spate autoviratoare, frâne M Sport, sistem de operare BMW iDrive 8 cu navigație, sistem de climatizare automat pe 4 zone, gesture control, Apple CarPlay wireless și efectiv tot ce dorești. Ai masaj în scaune? Bine, doar la șofer, pe exemplarul de față. Deci mai rămâne doar să se inventeze un mod de a face cartofi prăjiți. În rest, știm cu toții deja că este unul dintre cele mai bune sisteme de operare puse vreodată pe o mașină. Iar ecranul acesta ultra-wide sau dintr-o bucată te face cumva să te simți ca într-un simulator. Da, ok, sunt împărțite ecranele, dar tranziția dintre ele este seamless. Numai un cricotaj se poate lua de ele. Și sunteți pregătiți că mai avem opțiuni de confort care merită menționate. Pachet confort termic față-spate, inclusiv volan încălzit, încălzire în scaune față-spate, scaunele din față sunt chiar și ventilate, cotiere încălzite, încălzire radiantă pe fețele de uși și panoul de instrumente. De altfel, foarte frumos din partea BMW că primești inclus în prețul de bază și pachetul Edition Signature cu plafon panoramic Sky Lounge. La o
simplă atingere de buton, sticla devine opacă sau transparentă, fără un material glisant care să o acopere. Efectiv, cred că este funcția mea preferată de pe această mașină. Toată ziua am stat și am apăsat acel buton ca un tâmpit în trafic. Acum, BMW Iconic Sounds Electric. Ce înseamnă acest lucru? Păi atunci când accelerezi o mașină electrică, ai un sunet sintetizat atât în boxele interioare, cât și în cea exterioară. Dar spre deosebire de alți producători, BMW l-a angajat pe nimeni altul decât pe Hans Zimmer să facă acest soundtrack pentru toate modelele M electrice. Să revenim puțin la nostalgia mea în ceea ce privește BMW-urile autohtone și ce a însemnat de fapt litera M pentru mulți dintre pasionați. M, deși ar trebui să simbolizeze caracterul ultrasportiv al unui model BMW, așa cum ne-a obișnuit marca de-a lungul istoriei, bineînțeles, cu modelele sale emblematice precum E26, 30, E36, E39 și lista poate continua până la nesfârșit. În ultimii ani a devenit o tehnică de marketing adoptată de către BMW cu scopul de a-și mulțumi și clienții care, deși apreciază și își doresc un BMW M pur sânge, nu sunt dispuși totuși financiar să-și achiziționeze un BMW M. Ok, există totuși M-Pack care este doar un pachet de design. Același lucru îl face și Mercedes cu AMG-ul. Însă la BMW le poți diferenția destul de ușor. M-Pachet are doar două sigle, pe aripile față, stânga și dreapta. După aceea, ai acel BMW M-pregătitor, cum îmi place mie să-i spun. M235i, M240, M340, M50D și așa mai departe. Unde ai totuși diferențe notabile din punct de vedere al comportamentului și al performanțelor. Și care vine totuși cu trei sigle. Cele două de pe laterale, de pe aripi, dar și o a treia siglă în spate. Iar M-urile veritabile, care știm cu toții că sunt cu totuși cu totul alte mașini, acelea vin și cu o a patra siglă pe față. Să ne amintim puțin și de BMW M1 E26-le, primul M pur sânge din istoria BMW. Primul model fabricat în 1978, motor de 3,5 litri benzină cu 277 de cai putere, care, atenție, atingea 100 în 5,6 secunde. Pentru anii 70-80 consider asta un lucru impresionant. În pregătirea acestui model M1, BMW a creat splendoarea de E9, la care ne uităm astăzi cu jind că n-am fost suficient de deștepți să luăm un exemplar ieftin la momentul respectiv și să o ținem în garaj. Și în timp să o punem, bineînțeles, la punct. Cum a fost de altfel și E9 30 CSL, produs în numai 1000 de exemplare pentru a putea fi omologat de către FIA pentru a participa la cursele de anduranță. Mașina punea pe asfalt 200 de cai putere. Și acum, după atâta istorie și legendă în spate, cum să pui tu sigla M pe un EV? Păi simplu, că nu au pus toate siglele, ci doar trei. BMW știe foarte bine că nu te poți apropia cu un EV de un M autentic, cel puțin nu momentan. Așa că ei consideră aceste modele electrice M-pregătitoare. Au puterea, au comportamentul, dar neavând feedback-ul, nu au putut să pună cele patru sigle. Corect și bine gândit, zic eu. Iarăși, mașina are one pedal drive, deci tu poți să mergi cu ea pe drive normal, ai luat piciorul din accelerație și îți cade cam cu 1 km pe secundă, adică foarte încet, nu prea regenerează. În schimb, mai dai încă o dată, intră în modul B de la braking, bănuiesc că de la asta vine, și aia a fost. Și one pedal drive pe bune, adică chiar poți să conduci mașina numai cu o singură pedală. În principiu, când am o mașină electrică la test, numai așa o conduc. Avem un heads-up display foarte detaliat, foarte bine pus la punct, cu o grafică excepțională, cam ca aceste ecrane de altfel, foarte bune, foarte calitative. Scaunele te țin extraordinar de bine. Mai ai, cel puțin pentru scaunul șoferului, și aici, uite, un mic paradox pe care chiar nu-l înțeleg. Dai un ban suplimentar ca să ai scaune ventilate, să ai masaj în scaun, memorie, inclusiv pentru pasager. Dar de ce, cu excepția memoriei, toate funcționalitățile sunt valabile doar pentru șofer și nu pentru pasager? Chiar eram cu prietena mea în mașină zilele astea și am umblat prin setări, prin infotainment, am găsit setările de scaun și în afară de faptul că puteam să mă joc eu cu scaunul ei, mi-am bătut un pic joc de ea, recunosc. Masaj aveam doar eu, suport lombar aveam doar eu, pernițele astea care se umflă aici aveam doar eu. De ce? Adică, pe bune, dai atâția bani pe mașină, cumva te aștepți să fie în ambele părți aceleași funcționalități, că până la urmă vorbim de scaune, nu de altele.
Hai acum să vorbim despre cel mai controversat aspect al acestei mașini, adică efectiv aspectul. Și de ce am lăsat totuși acest capitol mai spre final? M-am gândit că ar fi mai înțelept să mergem pe premisa Don't judge the book by its cover. Da, este foarte discutabil acest subiect și pun pariu că fiecare dintre voi vine și cu bune și cu rele, dar diferite. Da, și mie mi se pare exagerată partea frontală, dar totuși nu este la fel de exagerată ca la seria 7. De altfel, mi se pare totuși că se integrează foarte bine cu culorile închise, care să-i ascundă totuși din masivitate. Dar nu este cazul aici. Însă, genul de design care, dacă nu îți place la început, crește în ochii tăi cu timpul. Iar după ce o conduci, tot ce nu-ți place la ea devine complet irelevant. De altfel, din lateral arată ca orice BMW SUV sau SAV, ca să nu-mi iau înjurături. Au păstrat totuși semnătura tradițională Hofmeister King, la stâlp. Pulce. În schimb, cumva l-au prelungit cu o bucată de plastic negru, lucios, care cred că are rolul de a masca din masivitate. Dar sincer, îmi place cum este integrat, iar spatele nu-mi displace deloc. Au venit într-adevăr cu un design poate prea complex, prea încărcat, dar cumva toată această încărcătură îl face să pară micuț, îngust, dar din nou, cred că depinde totuși de culoarea în care îți iei mașina. Și sincer, cu toate că avem un exemplar foarte frumos aici, parcă cel mai bine e și de pe acel gri închis, mai mătuit, așa, sau cum se spunea pe vremuri, gri șobolan. Mașina este construită cu un cadru de aluminiu, carbon și întăriri din fibră de carbon în acoperiș, laterale și în spate. Și da, este vizibil cam pe toată suprafața mașinii atunci când deschizi câte o ușă. Sigur, rinichii au aici doar rol estetic, însă partea de jos a grilei este cumva deschisă și are rol funcțional, incluzând o serie de jaluzele electrice controlate automat, fapt ce gestionează corespunzător temperatura acumulatorului. Designul propus de BMW pentru acest model este tipic pentru o mașină electrică. Totul este futurist și parcă ieșit dintr-un film SF de-a lui Christopher Nolan, atât la interior cât și la exterior. Designul interior găsit pe modelele iX a fost premiat cu World's Auto Award 2022 și cu Best UX Award. De când te urci în mașină, realizezi că s-a depus foarte mult efort și foarte multe ore de brainstorming pentru acest interior. De fapt, pentru toată mașina în sine, dar materialele sunt extrem de calitative și chiar și sustenabile. De altfel, hai să fim serioși, când vreodată a făcut BMW un interior care să lase de dorit? Poate aș avea o plângere de făcut la interior, dar nu este chiar o plângere că totuși arată foarte bine. Avem foarte multe inserții de cristal, de Swarovski mai exact, cum ar fi controlele de la geamuri, de la scaune, cum ar fi rotița de la infotainment, comutatorul modurilor de rulare, tonul acesta de volum. Avem foarte multe inserții de Swarovski care chiar pot deveni o problemă când razele soarelui pătrund în mașină, iar prin aceste cristale, reflexia razelor te orbește sau îți distrage atenția la condus. Ca o mică paranteză, același lucru este valabil și despre crăpăturile în parbriz și spun asta pentru că recent mi-a fost aruncată o piatră în bordul noii mele mașini vechi, s-a crăpat, iar acum de fiecare dată când conduc și este soare afară, chiar îmi distrage atenția. Puțin deranjant faptul că totul este tactil, iar tu trebuie să te concentrezi în timpul mersului pe unde mai exact să pui degetul. Măcar au păstrat această rotiță tradițională cu care ne-a obișnuit BMW încă de la primul sistem iDrive. Totuși, ecranul tactil răspunde extrem de bine, iar dacă ești blocat în trafic sau dacă aștepți pe cineva, știi bine că nu te plictisești. Mai avem și un heads-up display pe care îl poți configura în funcție de ce-ți dorești să vezi în față, plus o funcție foarte utilă prin care poți vedea harta și traseul pe care urmează să mergi. Primul lucru pe care îl observi atunci când vii în spate este că nu există tunel median. Asta este dovada că aceasta este o mașină electrică gândită de la zero să fie electrică. Avem foarte multe lumini ambientale peste tot în mașină care sunt chiar foarte drăguțe și totuși dintr-un LED destul de calitativ. Avem în fiecare scaun câte două USB-C-uri și un suport pentru tabletă ca să-ți ții copilul ocupat. În total sunt 6 porturi USB-C în mașină. Aici avem, bineînțeles, și o cotieră cu două cup holdere, nimic diferit, iar aici găsim frumos comenzile pentru climatizarea din spate, care sunt complexe, la fel ca la cele din față. Plafonul acesta panoramic este absolut splendid. Este, cred că, cel mai mare plafon panoramic pe care l-am văzut vreodată pe o mașină. Aici sus găsim un cârlig pentru haine,
pus pe ambele părți și care este rotativ. Și aici, bineînțeles, un loc unde să ne putem pune plasele sau un paravan în cazul în care răbateți bancheta și ai mai multe chestii de cărat. Ce nu-mi place, în schimb, foarte tare este că, datorită sistemului audio, care, by the way, este efectiv impresionant, tu ai boxe în interiorul scaunului. Drept urmare, bucata centrală a scaunului a trebuit să fie făcut dintr-un plastic capitonat cu o spumă, va să zică moale, nu e neapărat moale, iar buzunarele acestea nu sunt super utile. Pe de altă parte, buzunarele fețelor de uși, cred că poți să bagi două sticle de 2 litri în ele, deci n-ai niciun stres. Ok, n-am ajuns la volan, am ajuns în portbagaj, dar de ce? În primul rând, aici putem să observăm foarte bine fibra de carbon vizibilă și stopurile astea care, scuzați că spun, dar arată cam de Opel Adama, așa. Nu și-au rostul aici. Da, ok, sunt obligatorii, dar nu în forma asta. Pe de altă parte, acest portbagaj dispune totuși de o capacitate de 500 de litri, iar cu bancheta rabatată ajungem la 1750 de litri, ceea ce nu este rău deloc, mai ales când te gândești câte baterii se află în această mașină. Și, na, ele sunt grele, ocupă foarte mult spațiu, deci da, poate nu ai capacitatea unui portbagaj de SUV de 2,6 tone, însă ai un portbagaj suficient de mare cât să nu-ți permiți să te plângi de el. Bun, hai să tragem totuși o mică concluzie despre această mașină. Și aici o să concluzionăm printr-o serie de întrebări. Și prima ar fi aceasta. Este acesta un BMW veritabil? Da, dar dacă s-ar putea face cumva un test în care să conduci legat la ochi, atunci cam oricine și-ar da seama că se află la volanul unui BMW. Avem însă o mașină care să justifice această sumă de bani? Cam da. Luxul și confortul interior sunt totuși la cu totul și cu totul alt nivel. Te simți special în ea, indiscutabil. Combina asta cu sportivitatea pe care ți-o oferă această mașină și pe care nu prea o găsești pe la alți producători, cel puțin nu la fel de accentuată. Combina asta cu autonomia totuși mare și nivelul de încredere pe care ți-l oferă atunci când te apropii de această sumă. Avem aici mașina cu cel mai subiectiv design din ultimul deceniu? Clar da! Deci avem BMW iX și cu asta voi încheia acest episod, însă nu înainte de a vă cere acum și vouă părerea. Cum vi s-a părut iX M60? Ce vă place cel mai mult și ce vă displace cel mai mult la această mașină? Dacă o compar cu concurența, vi se pare totuși că justifică prețul? Eu cred că da. Hai să vă aud părerile. Știți deja că avem o comunitate foarte activă, așa că hai să vă aud și vouă tastele. Nu uitați totuși și de autovantage.ro, platforma care îți simplifică viața atunci când ești în căutarea unei mașini noi. Eu am fost Dan, iar până data viitoare, conduceți cu grijă! Iarăși găsim pe aici, inclusiv pe la boxe, nu, deja aberez, cum ar fi comenzile de la geam? De ce, mă? I want light. Light me up. Faster. De ce se aprinde atât de lent? Am BMW, nu comentez la mine. Acum știu cu chestii bine că am BMW.